Bună dragi urmăritori! Bun venit pe canalul nostru! Te afli la adresa potrivită, unde poți accesa instantaneu cele mai recente știri. Halil Ibrahim avea una dintre acele zile în care trupul cântărește mai mult decât sufletul. Întins în pat, cu febra arzând pe frunte și cu inima bătând cu încetineala cuiva agățat de prezent, simțea nevoia să scrie. Nu era o scrisoare oarecare, ci una dedicată fiicei sale, acea fetiță care încă nu se născuse dar care ocupa deja tot spațiul din lumea lui interioară. A scos un caiet vechi, unul pe care îl folosea pentru a scrie versurile cântecelor, și a început să-și lase gândurile să curgă cu cerneala. Fiecare cuvânt era un oftat, fiecare rând o dorință de viitor, un dor de viață. În timp ce scria, Halil Ibrahim a simțit că, prin acele cuvinte, poate depăși fragilitatea momentului. Nu voia ca fiica lui să-l amintească ca fiind bolnav, ci mai degrabă plin de dragoste, vise și tandrețe. Fiecare frază era impregnată de o dulceață care venea din adâncul ființei sale. Se gândea la zilele care urmau, la pașii mici pe care îi va auzi prin casă, la râsetele ascuțite care aveau să umple colțurile. El și-a imaginat chipul, fără să fi văzut-o încă, și în acel act de a imagina, durerea fizică a dispărut clipă de clipă. Scrisoarea vorbea despre speranță, despre valori, despre o iubire necondiționată care nu avea nevoie de explicații. Prima a spus fiicei sale cum fusese viața lui înaintea ei și cum sosirea ei îl transformase fără să o țină măcar în brațe. Halil Ibrahim, deși slab, a găsit puterea să scrie în detaliu ceea ce a simțit în sufletul său de tată. Cuvintele curgeau de parcă le-ar fi dictat altcineva, de parcă legătura cu fiica ei ar fi fost deja scrisă undeva în univers. Era în mâna lui tremurătoare o convingere că numai marile iubiri o pot trezi. În camera slab luminată, razele soarelui se filtrau prin perdea și dădeau scenei un aer aproape mistic. Caietul i s-a odihnit în poală și privirea ei a zăbovit printre rânduri, revăzând cele scrise cu un amestec de satisfacție și tristețe. Nu știa dacă fiica lui va citi vreodată acele cuvinte, dar intenția de a-i împărtăși esența cu ea era deja un act de dragoste suficient. În mintea lui, fiecare frază avea o voce, o melodie blândă, ca un cântec de leagăn cântat în urechea unui nou născut. Era felul lui de a spune că sunt aici, voi fi mereu. Atunci a intrat Slavir în cameră, cu acel mers tăcut care părea că plutește. Văzându-l atât de concentrat, ea nu scoase un cuvânt. Ochii ei căzură mai întâi pe chipul obosit al lui Halil Ibrahim, apoi pe caiet și în cele din urmă pe burta lui. Nu aveam nevoie să citesc ceea ce scrisese pentru a înțelege profunzimea momentului. Ceva în el a vibrat, ca o coardă de vioară care atinge un arc. S-a apropiat în liniște, s-a așezat lângă ea și a luat-o ușor de mână. Halil Ibrahim ridică privirea și o găsi plină de lacrimi. Nu plângea de tristețe, ci din frumusețea unui gest care nu se poate naște decât din iubirea cea mai pură. El o mângâie pe frunte, apoi își coborî încet mâna pe caiet. Nu a spus nimic, dar a înțeles că vrea să citească. El îi întinse caietul cu un zâmbet obosit și, de îndată ce s-a început să citească, ochii se umeziră și mai mult. Fiecare cuvânt atingea o coardă diferită, fiecare vers era ca o mângâiere directă către inimă. Nu și-a putut stăpâni entuziasmul. Când a terminat de citit, a pus caietul pe noptieră și s-a uitat înapoi la Halil Ibrahim. Fără să spună o vorbă, ea se aplecă spre el și îl îmbrățișă cu o tandrețe reținută, parcă i-ar fi îmbrățișat atât pe bărbat, cât și pe tatăl care îi se dezvăluia. A fost în acel moment când mâna lui, aproape fără să stea pe gânduri, i-a mângâiat blând burtă. A fost un gest plin de sens, de parcă ar fi vrut să împărtășească fetiței care creștea în interiorul ei tot ce tocmai citise. O modalitate de a conecta trei suflete cu o singură mișcare.
Halil Ibrahim a închis ochii pentru o clipă, lăsând senzația să-l cuprindă complet. A simțit că toată durerea fizică dispare, de parcă boala ar fi decis să se predea puterii emoției. Mâna lui Slatircoglu pe burtă era o promisiune, o afirmație tăcută că totul va fi în regulă. Nu a fost nevoie de cuvinte, pentru că dragostea a spus deja totul. A fost unul dintre acele momente pe care le păstrezi adânc în memorie, cu certitudinea că nu va dispărea niciodată. Tăcerea care îi înconjura nu era incomodă, ci caldă și reconfortantă. Amândoi știau că trăiesc ceva irepetabil, un fragment de viață care nu avea nevoie de explicații. Scrisoarea, scrisă din patul fragilității, devenise o punte între prezent și viitor. Slatircoglu și-a ținut mâna pe burtă, de parcă ar asculta prin bătăile unei inimi mici care știa deja să fie iubită. Halil Ibrahim, din patul lui, se simțea mai puternic ca niciodată. Au rămas așa mult timp, fără să se miște, respirând sincronizat. Afară, ziua și-a continuat cursul, indiferent de intensitatea a ceea ce se întâmpla în acea încăpere. Dar pentru ei, lumea se opri chiar în acel moment. Legătura dintre cei trei fusese pecetluită într-un mod invizibil, profund și etern. Halil Ibrahim s-a gândit că, dacă aceasta ar fi ultima lui amintire, ar fi suficient să o ducă la suflet. Dar simțea și că mai are ceva pentru care să lupte, ceva de care să se vindece. Slatircoglu, observând că închidea ochii mai calm, se aplecă din nou să-i șoptească ceva. Abia era un murmur, o promisiune înfășurată în respirație caldă. Halil Ibrahim dădu ușor din cap, fără să deschidă ochii, dar cu un zâmbet care spunea totul. Dragostea care i-a unit, acum multiplicată, a fost cel mai puternic medicament. Poate că nu s-a vindecat repede, dar s-a vindecat din interior, acolo unde chiar contează. Și astfel, scrisoarea, gestul, mângâierea și tăcerea au devenit un mic miracol de zi cu zi. Nimic din acea zi nu era grozav pentru lumea exterioară, dar pentru ei totul s-a schimbat. Boala lui Halil Ibrahim, deși persistentă, își pierduse strânsoarea pentru câteva clipe. Prezența Slatircoglu, privirea ei, atingerea ei și viața la care sperau amândoi erau acum un far de lumină în mijlocul furtunii. În colțul acelei încăperi, între cuvintele scrise și emoțiile trăite, s-a născut o nouă forță. Unul care nu putea fi măsurat, dar a fost simțit cu tot sufletul. Una care spunea fără îndoială, dragostea găsește întotdeauna o cale. Pascali.